E incredibil, doamnelor și domnilor, s-a ținut Duster-ul după Rexton și a ajuns în vârf. Nu se aștepta nimeni, efectiv. Glumesc, bineînțeles. Te cam caci un pic pe tine de frică sau mi se pare mie? Eu ți-am zis că e un pic abrupt aici. Un pic. Hai să vedem urcarea secolului pentru Duster. Da. Bine, asta e. Probabil nu se vede pe filmare dacă cât e și de abrupt. Vezi, aici nu pare tricky deloc, dar e un noroi foarte alunecos, așa, care ai senzația mereu că te fură în râpă. Ia să vedem.